Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi vreau să discutăm despre o altă situație des întâlnită prin grădini sau prin proprietățile dumneavoastră. O situație care este întâlnită și la mine în curte, și anume vom discuta despre tăierea pomilor înalți, în special a prunilor înalți. Cum facem tăieri de corecție și de suprimare a coroanei. Chiar și eu am această situație. O să lucrăm pe acest prun din spatele meu de aici. Este un altoi de Stanley, anul 5 dacă nu mă înșel. Este altuit într-un porcoduș ieșit de la vecinul și, după cum vedeți, a crescut destul de înalt. Eu l-am tăiat acum vreo 3 ani de zile. Nu mi-am concentrat atenția asupra lui din cauza că aici, exact unde filmez, sunt în niște construcții enorme. Sunt într-un șantier de vreo 3 ani de zile. Dar acum, dacă sunt aproape de momentul în care voi termina, m-am gândit să-mi îndrept privirea asupra lui și totodată să vă exemplific și dumneavoastră ce este de făcut, câteva idei despre cum să lucrați în el pentru a nu întâmpina această problemă și a reduce coroana într-un mod, aș spune eu, corect, astfel încât să fructifice foarte bine și pomul dumneavoastră să fie simetric. Asta voi face și eu aici, dar mai întâi să discutăm puțin despre motivul pentru care unii pomi pot crește atât de înalți. V-am spus în nenumărate rânduri că la mine, cel puțin, în proprietatea unde ați văzut, acolo unde am pomii fructiferi, am avut stăvilit partea de învecinare cu următorul proprietar de niște salcâmi. Și din cauza aceea, mulți dintre prunii mei au crescut foarte înalți, mai ales că nu am fost în zonă să-i pot tăia, să pot ține la un nivel care mi-am dorit eu. În principal, toți pomii cresc înalți din două motive. Primul este că ei caută lumină. Pomul întotdeauna vrea să fie primul. Și după cum vedeți și dumneavoastră aici în spatele meu, există o construcție, mai există un zarzăr mai înalt, mai în spate acolo, puiul în care am altoiat eu, a fost un drajon, și prunul meu se aliniază exact cu această zonă și nu a avut lumină. În momentul în care el a ajuns la nivelul dorit, exact cum vedeți acolo în partea de sus, și-a oprit creșterea pentru că acolo are suficientă lumină. Cam acesta este primul motiv pentru care pomii cresc foarte înalți. Cel de-al doilea motiv ar fi niște tăieri incorrecte, de la care încep să crească aceste creșteri anuale vegetative foarte înalte și care se dezvoltă și mai departe. Dar principalul motiv este lumina. Iau camera, vă detaliez cam ce este de făcut în coronament, tai, îl observăm, un comentariu scurt, după care puteți pune și dumneavoastră în aplicare sau măcar puteți urmări ideile mele dacă vă sunt de folos sau nu. Dar eu sunt 100% sigur că vă vor fi de folos. Așa cum v-am spus, eu sunt în construcții masive, dar să revenim la prunul nostru. O să caut să iau ceva cu care pot să vă indic în coronament și o să vă arăt de la partea de altoi. Vedeți, acolo este partea de altoi propriu-zisă, din care a plecat două ramuri de schelet foarte viguroase. Aceste ramuri de schelet se prelungesc cu alte ramuri de schelet, respectiv semischelet. Din dorința de a ajunge cât mai sus, v-am spus, din cauza acestor pomi și acestor construcții, el a dezvoltat niște creșteri foarte puternice. Partea bună este că el garnisește pe toată lungimea lor. Deci avem formațiuni de rod pe toată lungimea acestor ramuri. Ce voi face eu? În primul rând, sâmburoasele au nevoie de lumină foarte puternică în centru, lucru pe care îl voi face și eu, și astfel, dumneavoastră, dacă întâlniți această situație, dacă vedeți că aveți aglomerată partea de centru, așa cum este și aici la mine, eliminați din ramurile de schelet care vă aglomerează centru. Eu o să elimin pe aceasta și o să mai elimin pe aceasta, care merge foarte puternic drept pe centru pomului. După ce voi face aceste eliminări, voi urmări o simetrie, un nivel la care să merg și să fac anumite secțiuni. Ideea care este? În momentul în care treceți la pasul 2 să faceți o simetrie pe înălțimea pomului, va trebui să căutați întotdeauna zone în care ramurile de schelet au niște ramuri de transfer. Exact cum sunt acestea. Adică dumneavoastră trebuie să căutați o zonă în pom unde prezintă niște ramuri care pleacă pe laterală, pentru a putea face secțiuni și a transfera puterea pomului de a crește pe verticală în cea de creștere pe orizontală. Haideți să luăm ceea ce ne trebuie și să ne apucăm de treabă.
Ia la sculele o să filmez pe un unghi în care puteți vedea și dumneavoastră ceea ce se întâmplă și încep cu eliminarea acelor ramuri de schelet de pe interiorul prunului. Deja s-a făcut lumină în interior doar prin secțiunea a două rame. Acum, așa cum am spus, mă uit dacă pe interior mai am probleme, ceea ce se pare că nu mai există. Și mă uit pur și simplu pentru formarea unui etaj. Oriunde aș secționa, să secționez la o ramură care merge către vertical, adică nu voi lăsa niște cioate drepte. Să nu ne prindă ploaia, că se aud destule tunete și fulgere, dar mai avem puțin și eliminăm ploaia. Haideți să ne grăbim. Lăsăm groașa guma. Tăiem în ramuri numai de la 2 ani în sus, pentru că este foarte important și acest aspect.
Vă uitați dacă aveți ramuri rănite sau ramuri deteriorate în interior. Așa. Și cam aceasta este povestea. M-am grăbit puțin ca să nu mă prindă ploaia. Ia uitați ce este acolo în spate. Haideți să luăm camera să vă detaliez ce am făcut, după care încheiem videoclipul. Deci după cum vedeți, am eliminat două ramuri principale de schelet care mi-aglomerau centrul pomului. Deja am făcut lumină în interiorul lui. Am revenit pe acele părți, acolo am un defect de tăiere, dar n-am putut să trec gardul la vecinul. Am mai eliminat la un nivel aproximativ egal din celelalte ramuri de schelet. Am făcut tăieri de transfer către formațiuni de rod întotdeauna. Nu m-am atins de creșterile anuale și tăierile au fost făcute întotdeauna pe transfer. Da? Deci unde am avut ramură principală, am făcut transfer, am luat puterea de creștere a pomului de pe verticală și am dus-o pe orizontal. Foarte important atunci când faceți aceste tăieri, la sâmburoase în general, nu vă atingeți sub nicio formă de ramurile mai tinere ca acelea de un an, acelea care au un colorit mai roșiatic, puțin mai deschis la culoare, pentru că sâmburoasele în general fructifică în general pe ramuri anuale. Uitați, asta a fost o ramură anuală, acum este o ramură de 2 ani și uitați câte formațiuni de rod are. Deci, lumină în centru, suprimare prin transfer și totul este în regulă. Decât că pe viitor dumneavoastră trebuie să urmăriți pomul pe îndelete astfel încât să nu permiteți ca el să se ducă iară după lumina respectivă. Așa că, dragilor, ați văzut, nu este mare inginerie, faceți lumină pe centru, mergeți la un nivel, faceți tăierile de transfer, nu vă atingeți de ramurile anuale și totul este perfect. Iar pe viitor aveți grijă să nu permiteți coroanei să se ducă mai sus prin acele tăieri de transfer. Până la următorul material, eu vă doresc toate cele bune și să ne revedem cu bine la următorul videoclip. Merg, că cred că începe ploaia. Ia să vă arăt, să vedeți ce este acolo în spate. V-am pupat!